Mi-am făcut un obicei de a-mi iubi garderoba și hainele pe care le am și de a le folosi cu mare drag. Adică am făcut un obicei atractiv. În Atomic Habits, James Clear vorbește despre cum să-ți creezi obiceiuri foarte bune care să-ți îmbunătățească viața și sunt mai multe metode despre care vorbește, printre care una este să faci un obicei atât de atractiv încât să-l iubești și să fie foarte ușor să te ții de el. Este o carte super, o recomand cu mare căldură. Este genul de carte care, în cazul în care nu ați citit-o deja, îți schimbă modul de gândire și îți îmbunătățește viața. În cazul garderobei și hainelor, um, faptul că le țin tot timpul ordonate și uh, este un obicei, pur și simplu le mențin în fiecare zi. Nu există o zi, o oră, perioadă în care le ordonez, pur și simplu așa sunt în mod constant. Mă face să le privesc cu drag și să le văd dintr-o privire, să văd culorile, să văd ce am și asta ajută foarte mult. Un alt obicei este să le mențin cât mai curate, ordonate, călcate și în felul ăsta devin atractive și mult mai ușor de combinat. Pentru săptămâna asta am ales mai multe outfituri. În sfârșit a venit vara. Viena este foarte cald, în jur de 30 de grade, așa că am scos rochițele de vară la plimbare și o să o port pe aceasta. Este din bumbac. De asemenea, o rochiță de vară foarte confortabilă și bucuroasă de in. Iar pentru o altă zi o să am niște pantaloni de bumbac cu in lejer, cu un top negru și cu o cămașă împrumutată de la soțul meu, deschisă, pe care o să o port deschisă și cu mânecile suflecate și care să mă protejeze și de soare. Iar pentru săptămâna asta este un pic mai scurtă, mâine este liber de Rusalii, iar vineri am liber, așa că o să am mai mult timp să mă inspir dimineața ce vreau să port. Probabil o să folosesc cămașa asta de denim pe deasupra, cu o fustă de blut și un top alb. Și da. Voi cum vă faceți hainele atractive să vă fie drag să le purtați? Pupici cu sclipici!